Bună! Sunt Teo și astăzi vă voi vorbi despre scrierea cuneiformă. Scrierea cuneiformă este printre primele forme de exprimare prin scris din lume. Aceasta a fost inventată cu aproximativ 5.000 de ani în urmă și constă în realizarea unor adâncituri în formă de cuie săpate în piatră sau imprimate pe tăblițe de argilă și era folosită de către unele popoare din Orientul Antic. La început se desenau imagini, dar apoi s-au transformat în simboluri în formă de cuie, de unde și numele de scriere cuneiformă. Obiecte diferite erau reprezentate prin simboluri diferite, iar numărul acestora era reprezentat prin repetiții. Sute de mii de plăci cu astfel de scrieri au fost găsite de către arheologi în zona Mesopotamiei. Limba și cultura anticului Sumer au rămas în secret până la mijlocul secolului al XIX-lea, când arheologii au început să scoată la iveală pe teritoriul Irakului vaste depozite ascunse de tăblițe de argilă. Unele dintre ele, vechi de aproximativ 4.000 de ani, alcătuiesc cel mai vechi manual de medicină cunoscut în lume. De asemenea, necesitățile administrative au stimulat inventarea unei forme de scriere specifică, realizată prin incizii în plăcuțe de argilă cu mici cuie. Sumerienii sunt, probabil, responsabili pentru această cultură urbană timpurie care s-a răspândit către nord de-a lungul Eufratului. Colecțiile de tăblițe găsite reprezintă cele mai vechi biblioteci ale umanității.